Vă salut, dragilor! Astăzi m-am apucat să leg cârlige cu spin. Am o comandă aici la magazin de niște cârlige personalizate, așa le-a vrut omul, adică și-a ales cârligile, și-a ales firele omul și am vrut să vă arăt și vouă cum leg eu cârligile, să vă mai spun câte ceva. Deci, avem aici firul textil cu care o să leg astăzi, un Benzar Concurs, un fir excepțional, îl folosesc de când a apărut, e top, ce să, nu există cuvinte. Așa. Și niște cârlige 2X Strong de 10, cârlige de calitate foarte bună. Hai să vă arăt cum leg eu un cârlig cu spin. Deci luăm un 20 de centimetri, să spunem, aproximativ, de fir textil, da? În primă fază o să legăm spinul. Și o să vă arăt acum. Deci am un spin aici de 7. Uite-l aici, frumos. Sunt mai multe variante, dar sunt două variante pe care le folosesc eu. O să vă arăt. Prima variantă. Băgăm frumos. De să vede spinul, da? Uite-l aici. Ținem așa frumos și facem 1, 2, 3, 4. Am făcut 4 matisări, apoi jos aici o să ne rămână, sper că se vede, avem o buclă, băgăm firul prin bucla aia, ați văzut, și îl scoatem și până bucla de sus, că o să rămână și sus aici o buclă iarăși. Deci îl scoatem până asta la altă, pe sus. Frumos. Deci așa o să fie. Apoi tragem frumos de firul ăsta și de asta la zoom. Nu-i bine cu dinții, dar aveam aici la mine cleștișorul, dar nu l-am folosit. Și acum cârligul cu spină e legat, da? Cârligul, spinul de fapt, cârligul mai avem până la cârlig. Tăiem frumos surplusul și asta este spinul nostru legat aici. Ia să vi-l arăt. Sper că se vede, da? Asta este. Îl lăsăm aici deoparte. Primul model. Trecem la pasul 2, următorul. Luăm tot așa un 20, 15, depinde. Cu cât e mai lung, cu atâta o să lucrați ceva mai bine, nu o să vă chinuiți cu. Deci, al doilea spin. Am luat spinul. Frumos. Băgăm pe aici. E tot într-o buclă, da? Sper că se vede. Hai să vedem dacă reușesc eu cumva să vă arăt, dar nu se vede nici așa. Se vede acum, da? E tot într-o buclă pus. Bucla asta ținem așa frumos și nu mai facem not. Facem aici o buclă pe fir. Asta o fac un pic mai mare ca să vedeți, să vă dați seama. Deci facem aici o buclă. Vedeți? Hai că nu prea se vede. Deci avem o buclă aici, pur și simplu este o buclă făcută și spinul e jos. Și cu spinul de jos de aici, îl băgăm prin bucla asta, pur și simplu. L-am băgat aici. Cred că acum se vede mai bine. Frumos și tragem de el. Frumos. Vedeți? Acum ce se întâmplă? Noi avem spinul nostru într-o buclă aici. Ia uite. Îl vedeți, da? Stă într-o buclă. Dacă nu va ieși bucla asta din prima și e prea mare, așa, și o să vă încurce când o să legați cârligul, luați frumos o agrafă din asta subțire, băgați aici în buclă. Asta e micuță, dar eu vă arăt cum să faceți voi. Deci băgați aici și ca să o strângeți, să o faceți mai mică, deci avem aici băgat, da? Vedeți, e spinul jos și bucla unde e. Dacă bucla asta e prea mare, o să trageți de ea frumos. Uite așa, frumos cu asta. Ați tras frumos de el și bucla se face, o să fie exact pe lungimea exact pe diametrul la cât avem noi aici asta. A rămas o buclă mititică. Iată, acum să și vede mai bine bucla. O vedeți, da?
Asta ia frumos surplusul de aici. Da? Sper că se vede cumva. Ia uite cum se mișcă asta. Vedeți, da? Spinul. Asta e cu buclă. Latul e legat clasic. Apoi luăm frumos cârligul. Așa. Deci am luat cârligul. Introducem firul cu spin legat din spate în față. Deci cârligul din spate, da? Am băgat frumos aici. Venim cu spinul jos, sub cârlig, da? Iar aici nu există o regulă despre distanță, despre... Nu există. Cum îmi place mie să fac? Eu, înainte să încep să matisez, să fac nodul fără nod, spinul ăsta îl plimb cumva razant. Sper că se vede aici, da? Deci eu îl plimb să fie razant, să ating un pic sub curbura cârligului aici. Ia, vedeți? Se vede? Deci aici, sub curbura lui. Să ating aici razant sub el, să atingă foarte puțin sub. Deci asta e ideea. Uite aici se vede, da? Deci eu spinul ăsta acum îl plimb, uite-l aici. Sper că se vede. Nu știu dacă... Deci așa, să ating aici razant să fie. Un pic sub sau razant. Deci asta e ideea principală, da? L-am fixat distanța frumos, țin frumos spinul acolo și apoi iarăși un aspect important. Cârligul de cele mai multe ori are o închidere aici, unde... Ia să vedem, uite aici. El aici are o închidere, vedeți? În partea asta. Noi când începem să facem nodul fără nod, ținem așa frumos cârligul, aici, și începem matisajul mereu din partea cealaltă, nu unde e închiderea aici. Nu începem așa de acolo încoace. Începem mereu așa, de aici. Și matisăm. 1, 2, 3... Atenție la matisaj, să fie spiră lângă spiră, e foarte important și aspectul ăsta. Apoi am matisat 7-8 spirii, le strângem cu unghia, le dăm în sus, frumos. Matisăm iarăși. Am matisat, am ajuns în dreptul vârfului sau un pic sub, e chiar foarte ok să vă duceți un pic sub vârf, uite-l aici. Deci matisajul să fie un pic sub vârf. Sper că se vede, da? Ia să vedem. Uite-l aici, unde am ajuns noi cu matisajul. Se vede, da? Un pic sub vârful cârligului. Deci am ajuns acolo, apoi iarăși un aspect important. Venim înapoi în sus cu matisaj. 1, 2, 3. Cam 3 e arhi suficient. Deci am venit și înapoi cu matisajul și apoi îmi băgăm iarăși firul prin spate. Deci din spatele cârligului în față. Da? Apoi întindem bine, ne alegem distanța, eu le fac la ochi, cam știu, de acum am legat mii de cârligii, cam știu, la 7-8 cm. Iarăși cu lungimea forfacului e discutabil, să faceți de la 5-6 cm până la 10-12, în pescuitul la metod, la momitor, cam acolo e. Facem aici un nod dublu și cam aia este. Hai să vedem. Strângem acum puțin. Luăm cleștișorul. Am strâns și cam ăsta e cârligul nostru legat cu spin, da? Asta e cu buclă. Cârligul nostru cu buclă are aici o libertate, cârligul, spinul are o libertate de mișcare mult mai mare față de celălalt. Și cam asta e cârligul nostru legat. Îl lăsăm aici, deci avem cârligul cu spin. Asta, aceeași treabă, v-am explicat, din spate în față, întotdeauna. Ia să vedem. Pac. Frumos. Fixăm distanța. Deci ăsta e cârligul, da? Fixăm distanța. Să treacă față de curbura lui de aici. Unde este? Uite-l aici. Față de curbura asta aici, unde este el cel mai jos, cârligul, cea mai coborâtă suprafață, să ating un pic sub el, razant, așa, să treacă spinul razant. Deci, uite și. Ia, îl vedem aici. Ia, vedeți? Asta e ideea. L-am fixat frumos. Apoi, la fel, aici, unde are el tăietura aia, unde se închide cârligul, matisăm din partea cealaltă. Pac, pac,
Uite aici, matisăm frumos, ținem așa, matisăm, strângem spirile, ținem tot aici bine, strângem spirile, se așează și se duce în sus, iarăși mai matisăm, am ajuns în dreptul vârfului, coborâm un pic sub, uite-l aici, se vede, da? Ia uitați-vă, vedeți, da? Este un pic sub acum, coborât, firul. Și venim și înapoi cu el, 1, 2, 3, am venit cu 3 spiri înapoi, băgăm iarăși din spate. Deci, din spate în față, frumos. Și ăsta e cărligul nostru legat cu spinul normal. Eu prefer varianta asta, îmi place un pic mai mult, că să mișcă el ceva mai bine spinul ăsta. Deci cam asta e cărligul cu spin, cum îl legăm noi, cum le vindem noi la clienții noștri, cum pescuiesc și eu. Deci cam asta este simplu, doar un pic de atenție la micile detalii. Acolo se face diferența, să știți. Noi și vindem așa ceva, avem site-ul nostru propriu, ne găsiți și pe internet. Deci puteți să ne contactați dacă sunteți doritori, dacă nu măcar suntem mulțumiți că v-am putut ajuta, poate ajută pe cineva, sunt destule tutoriale, dar am zis să facem și noi, să ne prezentăm o idee, un punct de vedere, cum facem noi. Cam asta este. V-am salutat, dragilor, și numai bine. Fire întinse la toată lumea!